Bună ziua! Și iată-ne astăzi, din nou în emisiunea noastră, alături de Elena Gabor, doctor și președinte și trainerul hipnozei de terapie din România și străinătate. Mulțumim pentru că ați acceptat invitația noastră și am înțeles că sunteți pentru prima dată la Iași și în regiunea Moldova. Bine ați venit! Mulțumesc frumos de invitație, Nicoleta. Într-adevăr, este prima oară că vin în Moldova și prima oară că vin în Iași și vin cu ocazia organizării cursurilor de formare în hipnoterapie pentru dezvoltare personală, hipnoză și hipnoterapie medicală și hipnoterapie spirituală în terapia de regresie în viața anterioară și în viața dintre vieți, care va avea loc începând din 11 august aici în Iași. Este minunat, înseamnă că ați venit să împărțiți daruri. Doar că de data aceasta darurile împărtășite sub o altă formă. Da, împărtășesc cunoștințele pe care le-am acumulat lucrând de 15 ani cu pacienții în starea de hipnoză și tehnicile și terapiile pe care le-am dezvoltat în Statele Unite, unde locuiesc de 15 ani, în California, care se spune că e centrul spiritualității din America. Din câte știm, hipnoterapia are la bază mai multe domenii de activare și de activitate și astăzi aș propune să vorbim despre vindecarea sufletului, despre călătoria sufletului în această dimensiune pe pământ. Da. Într-adevăr, noi venim ca suflete în această realitate pentru a ne vindeca problemele pe care le-am avut și le avem din alte excursii pe care sufletul le-a făcut, din alte existențe, de aceea ne și creăm viața actuală ca o oportunitate de a crește, de a evolua ca și conștiință, ca și suflet și a ne rezolva problemele cu care am venit în această existență. În timpul ședințelor de hipnoterapie pentru dezvoltare spirituală, oamenii au ocazia să își identifice sursele problemelor cu care se confruntă prin a-și ajuta subconștientul, sufletul, să redescopere unde au început acele probleme. Unii oameni accesează sursele problemelor lor în copilărie, iar alții le accesează în ceea ce numesc ei alte vieți, alte experiențe ale sufletului lor, ale conștiinței lor. Și ce este interesant, în clipa în care se identifică acele rădăcini cauzale și ies la suprafață în conștient, simptomele dispar. Și este și un principiu în psihanaliză postulat de medicul austriac Joseph Breuer, care este unul dintre părinții psihanalizei, care spunea că odată ce identifici rădăcinile simptomelor conștiente, aceste simptome conștiente dispar. Și astfel se obțin vindecări foarte uimitoare de multe ori. Am avut multe cazuri în care, într-o singură ședință, pacienții și-au rezolvat niște probleme pe care nu și le-au putut rezolva prin tratamentele medicinei alopate sau prin psihoterapie. Deci există niște soluții acolo unde poate limitările medicinii moderne nu permit pacientului să ajungă unde dorește el cu vindecarea. Ați amintit de subconștient. Înțelegem că subconștientul este una din formele subtile ale minții. Ce ne puteți spune despre subconștient, având în vedere că sunt mai multe etape ale minții și cum poate înțelege pentru un începător, cum poate fi explicat omului de rând aceste etape ale minții pentru a pătrunde cât mai mult în subconștient? Da.
Nivelul minții pe care îl folosim în hipnoterapie este un pic diferit de cel folosit în psihoterapie și în psihiatrie. Avem nivelul conștient pe care îl folosim chiar acum, iar această minte umană se formează în primii 6 ani de viață. Când ne naștem, noi nu avem minte conștientă și reprezintă toate convingerile pe care le acumulăm de-a lungul timpului, perspectivele, părerile pe care ni le formăm. De asemenea, avem un alt nivel al minții, subconștientul, așa cum ai menționat, care este de fapt mintea sufletului, este această forță a vieții din noi, această conștiință a noastră, este mintea care ne ghidează activitatea întregului corp, este mintea care de fapt ne ghidează viața și acolo, în subconștient, uneori acumulăm și convingeri nesănătoase, bazate pe frică, îndreptate către negativitate, distorsionate, ilogice, iraționale, care trebuie optimizate. Și de asemenea mai avem un alt nivel al minții, supraconștientul, care este mintea spiritului nostru, este mintea aceea pur pozitivă pe care noi o avem în realitatea aceea ultimă din care toate sufletele vin să se încarneze, în acel teritoriu pur pozitiv, în acel plan existențial care în religie se numește raiul sau tărâmul divinității. Deci toate aceste 3 niveluri ale minții sunt adresate și cu ele lucrăm în hipnoterapie și ajutăm subconștientul să-și găsească sursele problemelor cu care se confruntă, care dau naștere la problemele conștiente și să facă acea transformare care duce la a deveni liber de acele limitări cu care poate ne naștem sau poate le dobândim în această viață. Și scopul hipnoterapiei pe care eu o promovez, pentru că sunt mai multe feluri de hipnoterapie, scopul este de a ajunge să funcționezi dintr-o stare de unitate în conștiință cu supraconștientul, cu nivelul pur de gândire, cu, să spun așa în termeni spiritual, cu mintea divină. Să gândești cum gândește divinitatea. Cum se îmbină cunoașterea adusă din America aici în România și cum o primesc oamenii? Câtă deschidere au pentru o noutate? În general, atunci când apare ceva nou, există poate așa un pic de reținere, alteori poate o deschidere mai mare. Cum ați perceput deschiderea românilor către această terapie? Eu i-am perceput foarte deschiși. Consider că oamenii din România au citit mult, sunt bine informați și sunt dornici de tehnici, de terapii, să le învețe, să le practice pe ei pentru a-și îmbunătăți ei viața și sănătatea și de asemenea chiar să se formeze în această profesie care aduce foarte multe bucurii din multe puncte de vedere. Atunci când vezi că l-ai ajutat pe un om să-și schimbe viața sau să-și îmbunătățească sănătatea sau să se vindece, este un lucru extraordinar și înveți și tu foarte multe de la pacientul respectiv. Eu consider că România au o foarte mare deschidere și deja predau de câțiva ani în România aceste cursuri de formare și studenți, foștii mei studenți, absolvenți, au niște rezultate foarte frumoase. Recunosc. Da, pentru că și tu te numeri printre acești absolvenți și rezultatele pe care le ai sunt extraordinare și faptul că, după cum mi-ai menționat anterior, ai ajuns în câteva luni de la terminarea cursului din noiembrie anul trecut, nu? Ai ajuns să lucrezi pe în jur de 200 de oameni, este extraordinar. Așa că pacienți există foarte mulți oameni cu foarte multe probleme, cu toții avem probleme. Și ce este interesant că cu ajutorul hipnoterapiei poți să adresezi probleme de orice fel, că sunt ele probleme de sănătate, că sunt probleme emoționale, că sunt probleme de viață,
probleme relaționale, că ne dorim să gândim mai pozitiv, că ne dorim să ne creăm viața pe care ne-o dorim, nu? Să învățăm cum să ajungem la țelurile noastre mai ușor. Toate acestea se pot adresa cu ajutorul hipnoterapiei și, bineînțeles, creșterea spirituală, redescoperirea de sine, să înțelegi cine ești, se face tot prin intermediul hipnoterapiei și terapiei de regresie, să înțelegi cine ești, de ce ai viața pe care o ai, care e scopul tău pe acest pământ și să ajungi la acel nivel în care simți iubire și sentimente pozitive tot timpul. Ajungi la acel nivel în clipa în care se face echilibru între viața umană și viața ta ca suflet și să înțelegi de ce este sufletul aici, care e scopul sufletului. Nu? Din perspectiva mea ca și student trecut prin acest curs și prin această cunoaștere, trecând de la nivelul de teorie la cel practic, evoluăm odată cu pacienții sau cu clienții cu care lucrăm. Este o conexiune la nivel de suflet care ne ajută să ajungem la un echilibru, atât noi ca terapeuți, cât și cei cu care interacționăm. Și da, putem spune că este o cale și un mod evolutiv, constructiv în același timp, pentru că presupune un mod de vindecare. Un mod de vindecare a tot ceea ce înseamnă ființa umană ca și întreg, la toate nivelurile. Însă, cu siguranță, din experiența vastă a sesiunilor făcute din trecut, văd aici pe masă, avem și cartea scrisă de același autor care este acum prezent în fața noastră, Elena Gabor, dr. Elena Gabor. Ce anume a declanșat subiectul cărții și ce ne dezvăluie această carte? Da. Am scris această carte pentru că am dorit ca oamenii interesați de acest gen de cunoaștere să vadă transformarea pe care unii oameni o pot obține cu ajutorul acestei terapii de reconectare cu sinele superior, ce fel de informații extraordinare se pot accesa când te conectezi cu nivelurile superioare de conștiință și unde poți ajunge cu această terapie. Este foarte greu pentru mine să descriu în cuvinte, pentru că ce au trăit pacienții descriși în carte este ceva extraordinar și dacă tu personal nu intri în starea respectivă și nu faci această călătorie de redescoperire de sine și de vindecare, este foarte greu chiar să crezi. Ți se pare de multe ori de domeniul science fiction. În starea aceasta de hipnoză, starea aceasta de conectare a conștientului cu subconștientul și cu supraconștientul și cu sursa de conștiințe, cu ceea ce se numește în religie divinitate, prin conectarea cu energia pozitivă, se fac transformările pe care noi le dorim. Inițial trebuie să faci transformările în interiorul tău ca să vezi rezultatele în afara ta, în universul tău fizic. Pentru că energia pe care noi o creăm este energia care se manifestă ca viața noastră. Deci dacă noi vrem să ne schimbăm viața, trebuie să lucrăm pe noi pentru a ajunge la acel nivel la care manifestăm tot ceea ce dorim. Și putem să descoperim lucruri extraordinare despre noi în această călătorie și în această carte am pus cazurile a 4 pacienți, 4 persoane care au abilități foarte frumoase de percepție când intră în starea de conectare cu nivelurile lor superioare de conștiință și abilități chiar de canale pure pentru înțelepciunea divină, pentru înțelepciunea universală. Și foarte multe informații extraordinare au ieșit la suprafață în aceste ședințe și cu fiecare ședință pacienții s-au simțit tot mai bine și s-au vindecat și pe lângă faptul că s-au vindecat,
au ajuns la acel nivel de fericire și împlinire și iubire pe care au simțit-o la nivel de sentiment și pe care o perpetuează în viața lor de zi cu zi. Am adus în atenție vindecarea sufletului, dar înainte de a trece prin procesul vindecării, de unde vin sufletele? Da. Care este rolul lor aici pe pământ și unde vor să ajungă? Da. Sufletele sunt părți din ceea ce în religie se numește divinitate, sunt părți din forța creatoare, sunt energia vieții, de fapt. Sunt aspecte ale aceluiași întreg. Iar sufletele sunt create în acea realitate ultimă de către sursa de existență, de către divinitate, și pentru a evolua, ele ies afară din planul realității ultime și aleg să-și creeze vieți pentru a se încarna acolo sau a trăi vieți energetice, fizice de care doresc și să acumuleze energie pozitivă, să o aducă înapoi în realitatea ultimă și evoluând și progresând, cresc atât ca și mărime, cât și ca vibrație și acumulând tot mai multă energie pozitivă din afara realității ultime și aducând-o înapoi în realitatea ultimă, se extinde universul infinit al realității ultime. Deci, universul luminii se extinde tot mai mult în acest mod. În clipa în care se detașează din sursă, sufletele noi sunt ca niște molecule de conștiință, de energia vieții. Sunt neexperimentate, nu au experiență de viață în încarnări și, ca urmare, cu fiecare viață ele învață lecții, acumulează energie pozitivă și cresc. La un moment dat ajung pe nivele de evoluție când pot deveni profesori ai altor suflete, pot să învețe alte suflete, devin ghizi spirituali care merg cu sufletele care se încarnează, dar rămân în câmpul energetic, deci nu se încarnează și ei ca persoane fizice, ci pur și simplu rămân cu sufletele să-i protejeze de la nivel energetic și să-i sfătuiască. Astfel și ei continuă să crească și să evolueze prin a-i ajuta și a-i învăța pe alții. De asemenea, ghizii spirituali au și ei posibilitatea să se încarneze fizic dacă doresc. Și sunt foarte mulți oameni care sunt încarnarea unor suflete evoluate, ai unor învățători. După ce cresc și mai mult, chiar mai mult de nivelul ghizilor spirituali, ajung la nivele de genul maestri spirituali, care sunt ghizii spirituali ai ghizilor spirituali, iar cei care, în general, ghidul lor spiritual este divinitatea însăși. Divinitatea poate să fie ghidul spiritual al oricărui suflet, dacă acesta își dorește. Iar când ajung la nivelul de evoluție foarte apropiat ca vibrație cu sursa, cu divinitatea, care este o forță magnetică extraordinar de puternică, îi atrage atât de tare încât sufletele se unesc cu divinitatea și devin divinitatea, deci ajung la cel mai înalt nivel de evoluție când devin parte din divinitate. Iar acest proces de creare a unor noi suflete și a sufletelor evoluate de a se uni cu sursa în sine se petrece la infinit. Din partea ta, care s-a unit cu divinitatea, continuă să se creeze noi suflete și, ca urmare, putem spune că acest ciclu al creației se desfășoară la infinit. Sufletele își creează multe vieți în care să evolueze, să aibă oportunitatea de a experimenta viața din toate punctele de vedere și se încarnează în tot felul de ființe pentru a înțelege toate aspectele existenței. Și noi, ca oameni, deja avem o experiență de încarnare
Iar dacă venim în această viață cu anumite limitări, cu toții venim cu limitări, cu toții venim cu un scop aici, să ne rezolvăm anumite lucruri, poate să practicăm alte de exemplu, iubirea necondiționată este unul dintre cele mai importante lucruri pe care le practicăm în această existență, atunci evoluăm tot mai mult. Nu există limită a evoluției. Poți să evoluezi cu fiecare viață, oricât de evoluat ai fi. Întotdeauna există ceva de învățat. Absolut. Cunoașterea este infinită și mergem înainte spre toate nivelurile pentru a atinge, de fapt, această stare de a fi, de libertate, de bucurie, de pace și de echilibru. Îmi amintesc că prima mea sesiune de hipnoterapie, în urmă cu 2 ani, realizată în comuniune cu dumneavoastră, pe atunci avea, să zicem, mintea limitările ei și mă întrebam ce-o fi dincolo de această limitare a minții. Și pornind de la una din întrebările adresate Universului, am ajuns în acea ședință și la finalul ședinței mi-amintesc că v-am întrebat cum îmi voi aminti eu tot ceea ce s-a parcurs în această ședință. Răspunsul a fost: dacă simți, te rog să rămâi cât mai mult în această stare de profunzime, pentru că îți vei aminti totul. Tot ceea ce se realizează la nivel de suflet nu se uită niciodată. Nu cred că am stat mai mult de jumătate de oră în acea stare, pentru că mintea intervine și dacă m-am ridicat la un moment dat și am început să notez. Dar veneau, să zicem așa, frânturi din ceea ce parcursesem. Trecând apoi la alte activități zilnice și la tot ceea ce aveam la acel moment, îmi amintesc că după 3 zile, stând pe canapea, dintr-o dată s-a activat sesiunea din nou, fără neapărat să mă duc cu gândul acolo, ci pur și simplu a început procesul și mi-am amintit absolut fiecare cuvânt spus în sesiune și am scris. Am și astăzi într-unul din caietelele mele cu notițe, jurnal, ședința întreagă. Mai apoi, după această perioadă de 2 ani în care sămânța a fost plantată, a venit și timpul să aleg conștient, să privesc dintr-o altă perspectivă lucrurile și de data aceasta să învăț ceea ce înseamnă lucru cu terapia în acest sens. Cumva să facem puțin schimb de roluri și să înțeleg ceea ce de fapt transmiteți și astăzi ca și dar. Și atunci m-am înscris la cursul de hipnoterapie și prima sesiune practică care s-a realizat în cadrul întâlnirii noastre, ați întrebat cine dorește să fie pacient sau client la prima terapie și m-am amintit că am ridicat mânuța sus și a fost o experiență extraordinară. Ceva care a rămas acolo la nivelurile de profunzime și impactează foarte mult. M-ați ghidat așa cu vocea caldă în profunzime și chiar m-am lăsat. Este foarte important pentru cei care intră în contact cu această terapie să aibă încredere în sinele lor propriu, în acea informație care i-au adus la alegerea conștientă de a accesa terapia însăși. Și pentru o claritate mai bună a celor care ne urmăresc, atunci când mergem în starea profundă, mulți cred că nu-ți vei aminti sau ești total rupt de ceea ce se petrece. Însă este o stare între vis și realitate. Și încep imaginile și poate sunetele și tot ceea ce cu ființa noastră profundă rezonează să acționeze în ființa noastră. Și mi-amintesc că am vizualizat o siluetă
a unei fete de 17 ani mergând pe o cărare într-o îmbrăcăminte albă lungă, cu un păr foarte lung și foarte mult verde împrejur, cu foarte multă verdeață, iar la capătul drumului era un arbore foarte mare, arborele vieții, dar îl percepeam așa mai mult ca pe o imagine decât pe ceva real. Era cumva o reprezentare dincolo de percepția ochiului fizic. Da, te refer că nu era fizic la asta, nu că nu era real, nu era fizic. Da, mai concret. Și în momentul în care am ajuns în dreptul acelui copac, aproape de bază, de la rădăcină până la aproape de mijlocul copacului, se întrezărea o poartă cu o boltă rotundă și îl pot descrie ca pe un portal, mai bine decât o poartă, însă în momentul în care am pășit pe acea poartă, am zărit niște trepte, în număr de 9, am urcat acele trepte una câte una și am intrat într-o încăpere în care era o bibliotecă foarte mare, cu foarte multe cărți. Deci toți pereții împrejur erau îmbrăcați cu cărți, cu infinită cunoaștere. În mijloc era o masă dreptunghiulară lungă și acolo se zăreau la fel siluete care stăteau la sfat. Mi-amintesc, cred că același cuvânt am folosit și atunci, la momentul respectiv, însă comunicarea nu era verbală, era o comunicare telepatică, ceva care trecea de percepția noastră a minții conștiente. Și cumva informația venea că oamenii sunt acum pregătiți să primească cunoașterea și se discutau cumva acele variante și modalități prin care să fie accesată cât mai ușor de către cei pregătiți. Și cumva era o curgere a acelor informații, era ca și cum se descărcau niște coduri de lumină din comunicarea aceea telepatică și veneau către oameni. Iar la un moment dat am vizualizat două piramide, le-am asociat cu piramidele din Egipt. Una era conectată cu soarele și cealaltă era conectată cu luna și curgeau râuri de lumină peste acele piramide. Erau ca și cum ar fi fost sufletele care se revarsă în lumina aceea. Bineînțeles, sesiunea a ținut aproape o oră și ceva. N-am să intru în detaliu acum în toate elementele. Am adus doar câteva din aspectele acestea, tocmai pentru a întări aceasta că tot ceea ce accesăm la nivel de suflet nu se uită niciodată. Da, este o experiență foarte frumoasă pe care ai descris-o, pe care ai avut-o. Este, de fapt, regresia în viața dintre vieți. Este parte din regresia în viața dintre vieți. După ce sufletele se întorc în lumină, și trec prin acel proces de evaluare a vieții pe care au trăit-o, se întorc la arborele vieții pe care tu l-ai perceput, iar acolo își lasă toate memoriile, toate amintirile vieții pe care au trăit-o, atât memoriile conștiente cât și subconștiente, le lasă acolo și ele fac parte din sinele lor superior, din înțelepciunea conștiinței lor. Iar tu acolo ai perceput acele cărți, erau de fapt viețile tuturor sufletelor și acolo se aflau ghii spirituali sau maestri spirituali pe care i-ai perceput tu la acea masă. Acea masă nu există. Mintea noastră traduce ce percepem noi acolo în termeni pe care noi putem înțelege. Și ceea ce ai văzut cu acele piramide și cu lumina și apoi în continuare ce ai văzut, pentru că ai văzut mai multe detalii, era o viață a ta și prin acea curgere de energie ai mers împreună cu ghizii tăi în acea viață să vezi detaliile vieții respective.
mintea umană traduce cât de bine poate ce se întâmplă acolo și acea comunicare telepatică la care te referi, dar nu poate percepe complexitatea realității ultime în totalitatea ei, ci doar părți din ea. Dar percepem suficient așa încât să ne vindecăm, suficient așa încât să creștem spiritual și să ne trezim ca suflete, că de fapt acesta este scopul, nu? Să ne trezim la adevărata noastră natură, pentru că odată ce un suflet iese afară din realitatea ultimă, nu mai are acces la toate informațiile care sunt acolo. Când ești în realitatea ultimă, în acel rai descris de religie, nu există energie negativă acolo, există doar energie pozitivă. Deci este un mediu atât de pur că poți accesa în orice moment toate informațiile pe care le dorești, toate viețile tale, tot ce ai trăit, tot ce a existat vreodată și continuă să existe, că acolo timp nu există și totul există pentru totdeauna, greu de înțeles pentru mintea noastră umană. Și poți să te conectezi cu cine dorești, cu cine te simți tu conectat. Dacă dorești să te conectezi cu divinitatea, o faci instantaneu. Dacă dorești să te conectezi cu Isus, în cine crezi tu, Buddha, Krishna, cu cine dorești, sau alți maestri spirituali, cu Nicolae Tesla, cu Einstein, cu cine dorești, într-o clipă ești față în față cu ei, ca să spun așa, și te conectezi cu ei. Este o realitate infinită, cu infinite niveluri de vibrație. Divinitatea în sine este și ea infinită, cu infinite niveluri de evoluție și vibrație și în divinitate. Deci, termenul acesta de infinit este foarte greu pentru noi să-l înțelegem, pentru că noi îl înțelegem doar din matematică, dar infinitul nu este un număr, este o proprietate a realității ultime și o proprietate a conștiinței. La acea masă percepută la nivelul minții din descriere, îmi amintesc că la un moment dat se deschisese un fel de carte, o altfel de carte, nu așa cum o percepem noi la nivel fizic, o carte ca un fel de oglindă despărțită în două, așa, în momentul în care priveai în acel portal, era ca un gol plin cu de toate, ca să spunem așa, sau acel tot din care vine totul, acel nimic din care toate se formează. Corect. Și de aici percepția infinitului este deja destul de vie și reală, atât în ființele celor care vorbesc acum, cât și în toate celelalte, însă necesită doar deschiderea pentru a ajunge în acele locuri atât de bine percepute atunci când ne dăm voie. Da, și conectarea cu acea realitate duce la vindecare, de fapt, pentru că noi suntem ființe energetice, energie curge tot timpul prin noi și calitatea energiei care curge prin noi este dată de calitatea programelor de gândire pe care le avem la nivelul minții. Iar dacă noi avem programe de gândire descurajatoare, bazate pe frică, cu tot felul de gânduri negative, atunci calitatea energiei nu este cea care să ne asigure sănătatea. Mintea e ca un filtru și chiar dacă, să spunem, pui apă peste un filtru murdar, filtrul va murdări apa. Așa se întâmplă și cu energia care curge prin noi. Dacă filtrul minții este murdar, energia care va curge ne va afecta sănătatea noastră. Dacă avem gânduri negative, de stres, de anxietate, de depresie, bineînțeles că nu energia divină va fi cea care curge prin toate nivelurile ființei noastre și vom ajunge să dezvoltăm tot felul de probleme. Gândurile sunt foarte importante. Calitatea gândurilor pe care alegem să le ținem ne determină sănătatea și viața. Pentru că viața este doar o imagine în oglindă a acestei energii pe care noi o emanăm tot timpul. Revenind acum la subiectul întâlnirii noastre, cel al vindecării sufletului în procesul de traversare, în călătoria lui pe pământ, cum am putea descrie puțin pentru omul de rând care dorește să ajungă în această cunoaștere, o
un început, adică o parte a minții conștiente care ar putea să declanșeze această deschidere? În general, oamenii sunt concentrați, cel puțin la începutul vieții, pe învățare, pentru a avea o profesie, după care se căsătoresc sau își creează o familie, în general. După aceea încep să lucreze pentru a-și permite traiul pe pământ și la început nu-ți pui foarte multe întrebări. Sunt și cazuri speciale în care poate ai o afecțiune sau ai o problemă care să-ți pună întrebări, dar în general oamenii nu își pun la începutul vieții astfel de întrebări, dar la un moment dat când ajung la nivelul în care au făcut și bani, au și unde să locuiască, au și o mașină, au ce le trebuie, încep să se întrebe, dar oare asta-i tot? Pentru asta am venit eu pe pământ. Sau s-ar putea să dezvolte o problemă de sănătate sau să aibă vreo problemă de viață și să caute răspunsuri. Acela este momentul în care sufletul își cere și el drepturile, pentru că sufletele vin cu un scop pe pământ, nu vin pentru a acumula case, mașini, să-și crească ego-ul, dimpotrivă. Și atunci începe căutarea, atunci începe dorința de a înțelege mai mult despre cine ești, ce cauți aici pe pământ, care-i scopul vieții, există mai mult decât această viață fizică sau asta-i tot și se termină în clipa în care murim. Acest proces al căutărilor de regulă am observat că se declanșează în momente de maxim. Ori o suferință maximă face omul să-și pună acele întrebări de profunzime, ceva care, dacă tu nu ai generat în tine, vine universul și te obligă să mergi către acea schimbare. Corect. Și atunci schimbarea presupune, de fapt, schimbarea automatismelor, a tiparelor și paternurile formate de-a lungul timpului în această călătorie și, bineînțeles, în interacțiunea cu cei cu care am intrat în contact, începând de la momentul nașterii și până la momentul în care decidem conștient să știm cine suntem. Da. Da, așa este. Sunt oameni care ajung la această căutare de sine, să spun așa, să dorească să se înțeleagă pe sine, o fac treptat fără a li se schimba viața drastic. Sunt alții care primesc semnale, dar nu le ascultă. Și tot primesc semnalele și nu se opresc din drumul pe care merg și la un moment dat sufletul lor și supraconștientul vor crea oportunități ca omul să se oprească, să înceapă să-și pună întrebările și la un moment dat vei ajunge, poate chiar și încolțit, cumva că nu mai ai alte soluții decât să te uiți în interior, că vezi că nimic altceva nu funcționează. Și atunci începe această căutare și trezire a sufletului la natura sa adevărată, la a înțelege că ești un suflet de energie pozitivă, ești pe acest pământ cu scopul de a progresa și a evolua și că poți să faci acest lucru în fiecare clip a vieții tale cu absolut tot ceea ce faci. Nu trebuie să faci numai un anume lucru pentru a progresa, pentru că foarte multă lume mă întreabă, nu știu ce profesie să mă aleg ca să cresc, nu știu ce trebuie să fac ca să cresc, să evoluez, să progresez. Nu trebuie făcut o anume profesie, ci pur și simplu tot ce-ți vine în cale să adresezi cu iubire necondiționată, cu atitudine pozitivă, să extragi doar ce este bun din toate situațiile și de la toți oamenii, să nu iei nimic personal, să devii o persoană detașată de drame, să te eliberezi, să ierți, să ții doar ce-i pozitiv și astfel poți să mergi înainte, acumulând doar ce-i pozitiv, nu? Crești, evoluezi, conectat cu natura ta adevărată, cu energia pozitivă și viața ta devine din ce în ce mai frumoasă. Cu fiecare treaptă totul se luminează, totul devine din ce în ce mai frumos, mai ușor, mai aproape de ce ți-ai dorit. Am observat din practica și din colaborarea cu pacienții și clienții că oamenii nu reușesc, o parte dintre ei, să facă distincție între vocea minții și vocea sufletului. Vocea sufletului ne vorbește în continuu.
Este doar alegerea noastră să o ascultăm sau nu. Însă, toată această confuzie, de unde vine? Din cauza minții egoice, din cauza programelor descurajatoare și negative de gândire, care creează confuzie în noi, creează conflicte în noi. Ce este cel mai important este să te identifici cu natura ta adevărată, că în clipa în care faci acest lucru, toate acele gânduri negative ți se par ilogice, iraționale și n-au niciun sens. Dacă noi alegem să înțelegem și să ne îmbrățișăm adevărata natură, să înțelegem că eu sunt un suflet pozitiv, sunt o extensie a sursei de energie pozitivă ca și oricare alt om, da? Suntem extensii ale sursei de energie pozitivă, ale divinității, să numesc așa, da? Și dacă eu sunt acea energie ca suflet, atunci cum are sens când gândul ăla negativ spune că eu sunt mic și n-am valoare și n-am ce-mi trebuie? Păi dacă eu sunt extensia divinității, cum sunt mic? Sau nu pot să fac ceva? Păi dacă divinitatea nu poate, atunci cine poate? Și cine spune că nu poate? Gândul acela, virusul acela, că gândurile negative sunt exact ca virusurile în computer. Nu fac decât să-ți dea peste cap funcționarea computerului. Deci trebuie să-ți analizezi gândurile, să te uiți la ele. Ce spune gândul acesta? Este pozitiv sau este un gând negativ? Dacă e negativ, nici măcar nu mă interesează ce spune, pentru că eu știu cine sunt și ca și energie pozitivă, eu trebuie să am un program pozitiv de gândire dacă vreau să funcționez în aliniere cu natura mea adevărată. Relația cu sinele pe care am menționat-o aici este esențială în vindecare și în a avea o viață frumoasă. Relația cu sinele este baza existenței noastre. Dacă este o relație conflictuală, cum poți să construiești ceva? Nu va ține, se va prăbuși totul. De aceea trebuie să avem o atitudine de iubire necondiționată față de noi înșine. Majoritatea oamenilor sunt critici. Studiile arată că copiii până la 16 ani au o stimă de sine foarte redusă. 97% din copii au stima de sine redusă, n-au încredere în ei, nu le place cum arată, pentru că așa suntem învățați că trebuie să arătăm într-un anume fel, nu? Și pornesc în viață cu o bază conflictuală în gândirea lor. Iubirea necondiționată de sine este esențială pentru că iubirea vindecă totul. Iubirea necondiționată, de fapt, este energia divină. Și când tu o practici, nu faci decât să te conectezi tot mai mult cu energia divină și atunci ea devine energia care curge prin tine ca și ființă energetică, nu energia conflictului și blamării și neîncrederii în sine, care duce doar la probleme de sănătate și de viață. Deci a te respecta pe tine, a avea grijă de tine, a-ți iubi corpul exact așa cum este foarte important, pentru că acest corp al nostru ascultă conversațiile minții și urmează mintea. Dacă noi ajungem să ne iubim corpul, îi trimitem energie pozitivă și el fie se vindecă dacă e nevoie să vindece sau rămâne într-o stare de sănătate vibrantă. Deci mesajele acestea din minte sunt foarte importante de controlat și de ținut sub control și de a lăsa toate acele gânduri negative știind că ele duc doar la probleme de sănătate, conflicte cu noi înșine și cu alții și se manifestă ca probleme de viață. În esență, cu toții suntem lumină. La început a fost lumina și lumina a luat formă, ne-a creat așa cum suntem. Cum face sufletul în călătoria lui pe pământ să ajungă la lumină? Lumina este tot, totul este lumină, dincolo de aparență fizică, totul este energie divină. Nu există niciun alt material din care se poate crea ceva, nicăieri în toate universurile care există. Energia divină este cea din care este totul făcut
și este foarte important să rămânem conectați cu energia pozitivă, pentru că noi ne putem crea experiențe de deconectare de la ea și de conectare la tot felul de alte vibrații nesănătoase. Este foarte simplu pentru noi să ne ajutăm sufletele sau să ne ajutăm pe noi ca suflete să ne reconectăm cu lumina și putem face acest lucru prin a medita, a închide ochii și a ne imagina că suntem afară la soare și soarele ne inundă și începe să curgă prin corpul nostru și cu ajutorul acestei imagerii, la nivel de suflet, noi de fapt aducem energia divină sau energia pozitivă pe noi. Deci prin concentrare poți să aduci energia divină să te vindece, poți să direcționezi în zonele unde ai nevoie de vindecare acea energie și vei vedea niște rezultate extraordinare. Poți să-ți faci managementul durerii în același mod, să-ți imaginezi cum lumina umple zona respectivă și să stai cu acea imagerie să meditezi, vei observa că durerea se diminuează sau chiar trece. Pe ce ne concentrăm devine realitate pentru noi la nivel subconștient sau, altfel spus, energia noastră curge în direcția în care noi ne concentrăm. Dacă ne concentrăm pe lumina soarelui, literalmente ne conectăm de fapt cu lumina pur pozitivă, cu lumina divină, să o numesc așa, cu lumina care vindecă. Deci e ușor, dar trebuie să auzim aceste teme, să ajungem la această informație. Și meditația ajută foarte mult la sănătatea creierului. Sunt atât de multe studii științifice care arată acest lucru. Și hipnoza pot să o numești și o formă de meditație, nu? Că sunt imageria dirijată din hipnoză, pe care o folosim în hipnoză, asta face să te conecteze cu energia pozitivă pentru a putea să te încarci energetic. Chiar dacă nu ai o afecțiune, noi avem nevoie să ne încărcăm cu energie, nu? La nivel de suflet așa facem, prin conectarea cu energia pozitivă, aducem energie în corp, că de aceea și dormim noaptea, să ne putem încărca și la nivel de suflet cu energie pozitivă. În procesul acesta al vindecării sufletului, aș rezuma foarte pe scurt trecerea de la întuneric la lumină. Nimeni nu ajunge să vadă lumina până nu trece prin întuneric. Da, se experimentează mai întâi dualitatea și cu siguranță că odată ce s-a produs și s-a accesat procesul schimbării, la un moment dat vine și momentul transformării. Și când ajunge omul la acea etapă de transformare, majoritatea se întreabă care este scopul meu în viață. Și aș rezuma doar prin 3 cuvinte: să ierți, să iubești și să fii fericit. Dar totuși, pentru cei care ne ascultă, descrim procesul puțin mai elaborat. Da, cum se ajunge acolo. În primul rând, este important să accepti totul așa cum este. Dacă nu accepti cum este realitatea ta și nu te accepti pe tine exact așa cum ești, se numește că ignori realitatea. Deci, în primul rând, trebuie să o accepti, să te accepti pe tine. Ca om, ai limitările tale. Ca suflet ești nelimitat. Ca și conștiință ești o extensie a energiei infinite. Da? Și să te identifici cu cine ești, cum am menționat anterior, să realizezi, da, ca om, ok, am limitările acestea, uite, asta am creat în viața mea, cu bune, cu mai puțin bune, asta este, nu este nicio problemă, pot învăța din ceea ce am trăit până acum, pot să aplic în viața mea lecțiile învățate și de aici încolo aleg să mă iert pe mine pentru toate deciziile care n-au fost benefice, aleg să iert pe toți oamenii care m-au afectat într-un mod nu tocmai plăcut, mă eliberez complet de toate acele încrengături ale trecutului și atunci pur și simplu te eliberezi ca suflet, dai drumul sentimentelor negative pe care le-ai creat în sufletul tău, lucru care duce la creștere deja. Aleg să îi accept pe toți așa cum sunt,
pentru că toți oamenii sunt suflete care au venit să învețe lecții, au venit să-și rezolve niște probleme și ei au lucrurile lor de rezolvat și poverile pe care ei le duc. Așa că cel mai bine este să nu judeci pe nimeni, să nu te judeci nici pe tine, să te ierți pe tine, să te iubești pe tine necondiționat, să-ți iubești corpul necondiționat, să-ți iubești sufletul necondiționat și după aceea să stai calm și liniștit în toate situațiile, orice se întâmplă la fiecare pas, stai calm și liniștit, iei ce-i bun, lași ce este neplăcut de o parte, ce este detrimentar de o parte și mergi astfel pe drumul vieții tale îndreptat către țelurile tale, îndreptat către soluții, fără să te plângi, fără să bați toba la tot ce este negativ, pentru că creezi cu toate cuvintele pe care le spui și dacă tu bați toba la ce este negativ, vei genera tot mai mult din ceea ce spui. Așa că mai bine vorbește de planurile tale, de ce dorești să realizezi, de cum ți-ar place viața ta să fie, de soluțiile pe care le poți aplica în viața ta. Și atunci vei crea tot mai multă energie pozitivă, te vei ridica tot mai mult și vei accesa versiuni ale vieții tale tot mai frumoase și vei crește din toate punctele de vedere. Viața ta va deveni tot mai frumoasă. Este simplu într-un fel, dar pe de altă parte pare greu din cauza minții. Și aici intervine hipnoterapia, îl ajută pe om să își optimizeze acele programe foarte ușor într-o ședință. Ți se oferă acele programe, se înregistrează ședința, seara te duci la culcare cu această ședință. De ce? Pentru că acest creier al nostru învață prin repetiție, astfel se formează noile căi neuronale de gândire, se formează acel program pozitiv de gândire care să te ajute ca tu să obții țelurile sau să atingi țelurile pe care le ai. Aș asocia această călătorie ca și cum ai fi la baza unui munte și țelul tău este să ajungi până în vârf. Și bineînțeles că ai infinite posibilități de a alege să ajungi până acolo. Poți merge pe jos, poți folosi un mijloc de transport, poți să zbori cu o variantă ajutătoare. De fiecare depinde cât de repede sau cât de mult își dorește să ajungă în acel loc. Fiecare loc din lume ne cheamă. Pe fiecare dintre noi și acolo nu ne cheamă altceva decât experiența sufletului. Cum ați perceput pentru prima dată îmbrățișarea Iașului și ce ne aduceți nou ca și daruri și când le împărtășiți? Când ați ales să faceți aceste cursuri? Pe ce dată? Mai exact, cu siguranță, cei care ne ascultă au curiozitatea de a ști când încep cursurile și probabil mai multe informații în acest sens. Da. Am fost foarte frumos primită în Iași, tu faci parte dintre oamenii care mi-au făcut o primire foarte călduroasă și le mulțumesc tuturor și ție. Mi se par niște oameni extraordinari, cei pe care i-am întâlnit și i-am cunoscut până acum. Mi se pare un oraș foarte frumos, foarte spiritual, cred eu, din ce am văzut până acum, foarte conectat cu divinitatea și voi preda aceste cursuri de formare în hipnoterapie, hipnoză medicală și spirituală, începând din data de 11 august, din 11 până în 15, 5 zile de curs și între 1 și 5 septembrie. Predarea se va face atât în persoană, pentru persoanele care pot veni la curs, cât și online, live, prin Zoom, deci în același timp se va difuza prin Zoom și tu știi cum se face lucrul acesta pentru că tu ai făcut cursul online, de fapt. Da. Și online este la fel de bine ca și în persoană. Pot confirma aceasta pentru că a fost o reușită și nu consider că ar fi vreo diferență între live și online. Așa și mai ales este. că majoritatea ședințelor au fost online și nu la nivel fizic, deși am experimentat și această variantă. Rezultatele sunt foarte bune. La fel. Absolut. Absolut. Și
Pe lângă aceste două module în persoană sau live online, mai avem un modul de susținere într-un fel, pentru că te poți întoarce întotdeauna la acele informații. Dacă ai uitat ceva, dacă vrei să mai asculți vreodată un capitol, ai acces nelimitat la acel modul. Sunt și ședințe de hipnoterapie acolo și acest modul online, care este preînregistrat, poate fi audiat și înainte de curs, nu este obligatoriu, dar ajută, se familiarizează studenții cu conceptele pe care le vom discuta la curs, pot să-și noteze întrebări dacă au și totul decurge foarte bine, că ascultă modul, că nu ascultă, oricum la curs vom preda totul și de asemenea vom face foarte multă practică. Este un curs creat în Statele Unite cu metodele din Statele Unite și cu experiența mea de 15 ani. Se predă în stil american și se face foarte multă practică. În clipa în care se termină cursul, studenții sunt pregătiți să facă ședințe. Deci practică înainte de a merge să lucreze cu pacienții, practicăm pe noi, practicăm pe alți oameni, pe clienți și manualul, care are 500 de pagini în format mare, conține toate scripturile necesare pentru a-i ajuta pe oameni să-și depășească problemele de la anxietate, depresie, tulburări de somn, frici, tot felul de limitări și să-și îmbunătățească sănătatea, chiar să-și vindece bolile și să-și creeze viața pe care și-o doresc. Cunoașterea nu cunoaște limitele timpului și spațiului și atunci, la nivel informațional, când omul este pregătit, ajunge oriunde. În exemplul meu, hipnoterapia a ajuns tocmai la 3000 de kilometri de locul în care suntem acum, în Oslo, Norvegia, și oriunde în lume informația ajunge atunci când omul este pregătit și dornic să se deschidă spre călătoria lui în lumină, despre care am vorbit în această emisiune. Da. Ce ne puteți spune aproape de final, acum, ale întâlnirii noastre? Da, ai menționat lumina. Eu sunt convinsă că informațiile pe care noi le primim prin conectarea cu lumina sunt informațiile de care noi avem nevoie pe acest pământ, pentru a nu mai orbecăi în întuneric, pentru că suntem foarte confuzi. Citim astăzi un lucru, mâine citim exact contrariul lui, nu mai știm ce să credem, nu mai știm în ce direcție să o luăm, nu mai știm ce este bine pentru noi. Și atunci ajungem tot la ascultarea vocii interioare, pentru că exact. adevărul absolut nu este niciunde în afara noastră, este doar în ființa noastră. Și uneori nu știm să distingem care parte a minții este cea pe care eu trebuie să o ascult. Și de aceea ni s-au oferit aceste informații extraordinare pentru a avea claritate în minte, pentru a înțelege secretele vindecării și aceste secrete ale vieții și ale morții, nu? Facem această călătorie dincolo de viața fizică, prin aceste terapii de regresie în viața anterioare. Vezi că la finalul vieții trăiești, experimentezi în timpul ședinței că viața nu se termină odată cu moartea corpului fizic, de fapt este doar o tranziție, această moarte este o tranziție într-o stare mult mai înaltă de conștiință, într-o stare de extraordinară pace, liniște, conectare cu energia pozitivă și este o reîntoarcere în realitatea din care tu ai venit, în realitatea divină, în tărâmul divinității. Așa cum ați menționat pe parcursul întâlnirii noastre, meditația și conectarea cu dimensiunea interioară ne ajută foarte mult să comunicăm cu vocea sufletului, pentru că însăși tăcerea este cea care ne dezvăluie, de fapt, tot ceea ce sufletul are de comunicat pentru noi, ca și drum pe mai departe. Și este foarte minunat atunci când te conectezi cu acea dimensiune interioară și reușești să asculți fiecare pas, pentru că la un moment dat devine acea ascultare acelei voci care te ghidează dincolo de orice cuvânt. Nu mai este necesar să
întrebi pe cineva sau să vină cineva din afară să-ți confirme de fapt ce ai de făcut mâine, exact. care este planul tău pentru viitor și ce dorești să manifesti de fapt în această viață. Da. Ce îmi place foarte mult la această terapie este faptul că nu eu o fac, ci supraconștientul, ci sinele superior al fiecărui client de fapt face terapia, ghidează clientul sau pacientul să acceseze ce informații sunt importante pentru a face transformarea care se produce tot în ședință, pentru a ajunge la rezultatele pe care omul și le dorește. Asta mi-au spus și psihoterapeuții care au venit la curs, că li se pare extraordinară această terapie, că nu mai trebuie să spună ei pacientului ce să facă, ci automat în ședințe li se arată drumul, sunt ghidați la sursele problemelor, la viețile care să-i ajute să crească, emoțional ei cresc, se eliberează de sentimentele neplăcute, se conectează tot mai mult cu energia pozitivă și ajung să simtă uneori în timpul ședințelor sentimente atât de plăcute și atât de frumoase cum nu au trăit niciodată. În cartea Acasă la arborele vieții chiar așa spuneau personajele din carte. De exemplu, profesorul Ben spunea lucrul acesta, că niciodată în viața lui nu a simțit sentimentele acelea extraordinare și care după ședință s-au perpetuat. De multe ori intra în stările acelea și când conducea mașina sau dimineața când stătea afară să se conecteze cu natura. Deci este o terapie greu de explicat în cuvinte, este o terapie care nu face decât să te reconecteze cu natura ta adevărată, cu energia pozitivă, cu sinele tău superior și să te facă să devii foarte puternic în conectarea ta cu cine ești tu, să te facă să înțelegi și să n-ai nicio îndoială în cine ești, să ai încredere în tine și atunci drumul vieții tale se devine foarte curat, foarte clar și foarte luminos. În drumul spre lumină căutați mai întâi împărăția cerului și toate vi se vor da. Da. Asta este genială și de urmat în același timp. Doamna doctor Elena Gabor, vă mulțumim foarte mult că ați acceptat invitația noastră și că primii pași în acest oraș v-au condus chiar aici, către studioul nostru. Mulțumim pentru prezență și împărtășire, pentru tot ceea ce aduceți din cunoașterea pe care și eu am îmbrățișat-o cu inima deschisă și la rândul meu perpetuez mai departe la infinit, pentru că știm cu toții, infinitul nu are sfârșit. Însă emisiunea noastră se pare că da. Da. Mulțumesc foarte mult de invitație și mă bucur tare mult că ne-am revăzut. De fapt, ne-am cunoscut în persoană, că noi ne-am văzut doar online la curs. Mulțumesc. Și la nivel de suflet ne știm dintotdeauna. Da, cu siguranță, cu toții ne cunoaștem. Mulțumesc încă o dată pentru invitație. Cu mare drag și vă așteptăm să reveniți aici pentru împărtășirea darurilor. Sigur că da. Mulțumesc. Mulțumim.